Am ajuns acasă, am fost la bunica, unde am filmat ceva ce îmi doresc de ceva vreme încoace să vă arăt și vouă. Este vorba de rețeta de Henkleș, o rețetă practicată de sașii care locuiau aici cândva. Bine, rețeta poate să difere de la zonă, cum de altfel este și normal, însă în acest videoclip va fi vorba de o variantă foarte tradițională pregătită de către bunica, o variantă practic neschimbată, poate și mai greu de pregătit acasă, pentru că o să fie vorba de mai mulți pași foarte specifici, însă varianta asta este pentru mine foarte importantă, simt că sunt lucruri care nu vreau să se piardă și vreau să vi le arăt și vouă, vreau să le dau mai departe. Cum de altfel videoclipul este și mai lung, o să ai parte de mai multe detalii, de mai multe povești, regionalisme, care eu zic că sunt foarte importante pentru că ne definesc pe noi ca și români, fiindcă este și perioada sărbătorilor. Poate să se dublă sau poate chiar triplă, așa că bunica tot timpul se ajută de o vecină pe care o cunoaște de o viață. În felul acesta poți să o cunoști și pe ea, poți să ai parte de mai multe detalii. Eu nu o să adaug foarte multe de-a lungul videoclipului pentru că o să fie deja foarte multe spuse. Nu rămâne decât să te invit cu drag să urmărești tot acest videoclip. Nu pune ligheanul ăla aici, Da, Leana. hai să-l pun. Ce avem aici? Încălșătură. 6 kg de făină. Am pus sare, am pus tot ce trebuie. Partea de acolo de aluat. Aici plămădeala. Și cum o faceți aia? Am plămădit. Am băgat lapte și drojdie. Le-am bătut cu linguroțură și aia a fost plămădeala. Și cât o stat acolo în aluat, plămădeala? Cât o stat? Da. Pe la câte am jumate, la 6 am plămădit. Și a stat 2 ceasuri. Și coaje de lămâie? Și coaje de lămâie am pus Uite așa. mână, 2 de zahar și un cup de drojdie de 25 de grame. La plămădeală? E la plămădeală. Jumătătea. Și aici lapte călduț mum, așa? Lapte călduț. E prea cald? Ba, nu bagă la ce tot ăla. Așa. Față de drojdea de la plămădit, mai băgați și altă drojdie? Ba, nu am mai băgat. Acum la cozonac am mai băgat când am frământat de aici. Nu mai bag, că e destul cu un cub. Un cub de la de 25 la 2 kg, la 6 kg. Nu, e ca leană. Da. Bagă la ce? Știi? Să mai bag o țutuleană, să fie mai mult. Da. Ori sărate, doamne. Câte sare ați băgat? Nu mai știu dacă mi-a spus. O mână de sare și-am luat, parcă tot ar mai băi. Poți să mai pui. Ia gustoțuleană. Poți să-i pun așa. Cât un băgați aici? Mult? Uite, o cupă de un sfert. 250. Cam așa e, așa. Da. Nu tot. Nu tot. Așa. Atât odată. Mă, dar untul băgați tot timpul după ce frământați puțin aluatul, așa? Păi da. Să înghită laptele și să nu rămână cocoloașe. E numai ce că la fundi mai bag o țură. Auleana. Atâta. Doamne, dos peștele. Cât trebuie lăsat la dos primul? Păi cam un ceas. Că nu trebuie chiar o oră, acum nu. Până vedem că e ridicate așa, să umple ligheanul. Atunci e gata. Câte o spargeți acolo, mă? Cam 20 la o masă. 12 încle și iasă de pe o masă. Făină să pui pe masă să întindem hencleșile.
Și o pui pe masă și apoi scoatem aluatul. Îi dau drumul la găină acum. Hai, dați. Ce cocoș fain. Da, și cucuruș și grâu. Și ales. Mă duc să le țip acolo în șură. Cu porumb și cu grâu se face ou bun, așa? Sigur, e. Asta pe mijlocul sătura. Vezi, tot e cu mâna aici, Alex. Tot cusut cu mâna. Toate cu mână. Dacă aici mai mult țâțâre. Mai rupe. Să mai rup țâțâre. Bun. Ce sucitura, măi. Da, după cu cuscru meu. O să dacă te duci și mai faci la tușă să-i duci un sucitur. Cum să vede lămâietul. Mai putem împătura. Da. Punem în soare să-l împăturăm și apoi mai întindem o dată. Când trebuie, mai trebuie leană. Mai. Uite aici am cuțura. Ai grijă? E. Așa și mai. Noapte să împăturăm. Plăcinte împăturate, așa făceam mai de mult. Plăcinte împăturate vara cu urdă. Plăcinte păturate cu urdă? Plăcinte împăturate, așa făceam, nedoschite. Acum nu mai facem de ele, acum Acum specialități. e... Ele sunt fără drojdie. Facem o dată, la vară. Facem la vară. E să stea o țărăleană, Da. așa-i? Da, să stea. Nu. Să se udinească o țâri, că apă le întindem iară. Praf de cum nu mai erau. Și le întindeai, le păturai așa și puneai urdă la în joc și le coceai pe... Era pe clătitar, acum atunci era blec de ăla, de făceam clătite, nu era clătitar de ăsta. Și pe țiglă și... Să nu se lipească. Gata. Așa că, păi, le întindem și apoi scoatem afară mesele. Mâncați acolo, pită slănină și ceapă. Aia e mâncare la țară. Nu mai tot țineți regim. Eu mânc și gras și tot. Și n-am nimic. Și la mâncare. Așa, să vezi, uite, dacă e subțire destul. Știi? E subțire destul, dacă face val. E. Unde ați văzut asta? La nunta cui? Dar mi-am tot mă jur când s-a însurat cu vecină acolo, cu mâtra Dragane, zice. Îi zis că trebuie să faci așa să vezi. Na. Văd și punem ouă, n-au apucat doar. De ce vin scoase afară, mă? Păi să se facă ouă, că aici prea cald. Să se sleiască. Știi ce e aia? Să se încorporeze untul cu ou și să rămână tare, cum să zic. Știi să se facă? Să se încorporeze untul cu ou, ca să poată sta să nu curgă. Ori să dau drumul la cuptor, tu. Dă-i drumul. E slănină și
Și unt. La deschide, Dora. Ia, Grăsimea fierbinte din cupă se toarnă peste aluat împreună cu ouăle, în felul acesta va avea loc și coagularea. Asta poate e o parte mai dificilă, dar face parte din tradiție, așa o fac oamenii, așa că asta vreau să dau mai departe. O să vezi imediat cât de frumos se leagă și o să stea pe aluat, ăsta e și scopul. Dacă vezi asta pentru prima oară, poate crezi că sunt prea multe grăsimi, dar nu trebuie să te lași dezamăgit pentru că niciun produs de patiserie, fie că este vorba de croissant sau altceva, nu este mai breaz din acest punct de vedere. Toate astea fiind spuse, hai să continuăm acum receta. Și dacă e frig, stă bine, așa? Da. Păi, câteodată și când e frig nu stă, Dora, cum îl merești? Dă-i. Dă-i că nu îl las. Până se încorporează, pe urmă nu mai curge, cred. Cum e? Stă tot mai bine? Da, da. Și de aia trebuie să fie rece. Păi și dacă nu-i frig, cum se poate face? Dacă nu e frig, să face mai rău. Să face mai greu. Mai greu. Dacă nu-i frig, știi când? Dimineața la 4 frămânzi, la 3 frămânți, până când să dea soarele bine, deja le-ai scos din cuptor. Vara. La Paști, la Rosale, că se întâmplă de cald. Vine tăiat așa. Nu, mai încoace. Așa, pe urmă așa și așa. Dar ea când stă ouă bine să se vadă. Nu, aproape. Doamne ajută. Nu, uite, Alex, acum întind bine. Nu, așa pune cu sătița, mumă. De ce se pune praf de cop? Să stea ouă mai bine, mă? E, să se facă ouă și să și înroșești o țâră. Nu trebuie să vezi de cuptor. Arde, Dora. Arde focul, paie ude. Aha, s-o aprind ca lume. Așa, măi. Cum arde de paie. Asta pentru ce, mă? Păi mătăuzul să măturăm cuptorul. Știi? Din fân. Cu astea două se mătură cuptorul. Da. De câte ori îl ardeți, mă, cuptorul? Ce? De câte ori îl ardeți? De câte ori bag lemne de 3 ori. Acum arde așa, mai țâp o, două și pe la urmă iară câteva mai subțiri. Că nu mai fost ars de un an de zile. Ne lasă arză fain. După acelea, Da, atunci ăsta e aproape gata. am făcut, așa că mai Da. face. Că doar Ăsta mai este cald o țâră. Asta ce cu el, mă? tăiem hencleșile ca pe vin faine așa. Ăla-i căruțul. Cu căruțul care tai hencleșile, vezi? Asta așa se numește? Căruț. Și apoi facem cu deștul, de hencleșile, tot câte o hencleș și apoi tăiem coasta. Și înțăpate cu furculița. Și le înțăpăm cu furculița, păi. Păi- Să umfle. Pare veche și aia. Ha? Pare veche și aia. Oh, eu. Mama ta bătrână. De când o aveți, mă, și pe asta? Da, păi eu de când m-am arătat aici am găsit de 60 de ani, 61 de ani. A crătat ușa. Câte hencleși au văzut asta? S-o tăia destule cu el. Acum mai țip ele, mai subțiri o țiră, până ar și ele și gata. Că apă să-l mătur. Bine că nu-i frig, uite, și nu-i zăpadă și... Trag întâi cu sapa, am avut de ăla, dâr de ăla, așa-i zice. Dar mi s-o rup coada, acum până vine Oane să caute o coadă lungă, ca să ajung până în fund, știi, să trag jarul. Aha. Dar acum am o sapă ce de-l trag. Nu, și acum e gata. Mă, dar când a fost cuptorul ăsta făcut, mai țineți minte?
Băi, Lucian, că l-am avut acolo când am venit aici. Acolo am făcut aia șușup. Când am venit aici, era acolo cuptorul în dicoteța, ce? Acolo a făcut cuptorul. Și apoi l-am făcut aici. De când am venit eu. Na. Și asta când a fost mua? Apoi știu un ce an doar, va fi vreo 30 de ani, mai mult. Deci aveți cuptorul ăsta de... Cu 40 de ani. E. Noi ce să opresc? Și înainte coceați în fiecare săptămână? Ce împit în toată săptămâna, acum n-am mai făcut. Mai de mult. Deci avea oameni la lucru, doreau la sapă și la coță și la... Apoi topită de casă, că nu era să cumperi ca acum. Și pe lângă pâine mai făceați și câte o plăcintă aici? Îi făceam lichie, cum să nu? Cu mere, cu ceapă. Știi, cu mărginile astea probesc cuptorul, știi? Uite așa. Nu, Alex, acum să înțapă. De ce se face asta? Ca să nu se umfle să în nu se cuptor. umfle ou. Și aluatul în cuptor. Știi? Noi imediat le tăiem. Nu, sunt țăpate toate, așa. Nu știu, Leana. Nu, așa, Alex, stai că aici, uite așa, floarea mea. Și aici, uite așa. Da. Cred că e bine. Uite aici, în cuțără. E bine. Acum să-i dau cu ăsta. Aha, Acum o prins. acum o intră ca lumea. Ce curat e, mumă. Sigur. Zice mama ta bătrână, dar dacă și fiecare pită și-l mătură. Când băga pita, știi, îl mătura, păi. Zice, dacă fiecare pită și-l mai mătură și e. Mai dau? Mai. Mai bine cu ziarul. E mai bine cu ziarul. Se coace mai bine. Deci ori nu te hârtie, vezi? Ce zice mă? De pe ziua, nu, și ce? Pune-le pe capul, le iau. Da, mai... Făcut pe latră, făcut. Ziceți-mi mai întâi ce înseamnă Henkleșul ăsta. La sași, Da. când era nunta. La 10 s-a adunat la cămin și servea rachiu cu hencleș, după aceea se duceau la biserică și când veneau de acolo se servea supa. Supa, friptura, scotea mesele afară și pe jucau. urmă, da, și pe urmă se așezau pe bănci. Jucau până seara și seara se punea tucană sau mă rog ce era. Ne plăcea să bea Alex. No, rupeți mă, să vedem ce e aici. Hai să rupem să gustăm. Poftim. Mulțumesc! Roxana, Mulțumesc! așa să rupe cald. Alex, Mulțumesc frumos. Cald și cu rachiu. cu rachiu. Să trăiți la mulți ani, să mai putem La face. mulți ani, Alex, sănătate!
Doamne ajută ale să ne mai pot. Uite și cu dumneavoastră să dau. Ialeana. Mulțumesc. Noroc și sănătate. Sănătate. Bezi rachiu cu chiuperă. Ca până nu ne bolnăvim. N-a cum e, mă. Nu e bun, așa e? Foarte bun. Cafeaua de la ora 5 împreună cu Henkleșos. Da. Și un rachiu. Și care putea lua și două. Ne-a pus să trăi sănătoasă să mai putem face. Ia uite așa. Ce frumos e. Frumos, da. Cam atât pentru acest videoclip. Dacă ți-a plăcut și vrei să mai vezi pe viitor, atunci lasă un comentariu mai jos. Numele meu este Alec Basarabă. Salutare și toate cele bune!